Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! În acest videoclip vă aduc analiza pe care am pregătit-o pentru cel de-al 417-lea episod al seriei Emanet, pe care publicul îl așteaptă cu mare entuziasm și curiozitate. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să activați notificările și să distribuiți videoclipul nostru înainte de a trece la videoclipul nostru. Yaman l-a salvat pe Zia și l-a adus acasă. În timp ce toată lumea din casă o aștepta pe Zia, Cici a fost cel mai supărat. De îndată ce sosește Zia, o îmbrățișează imediat pe gâtul lui Zia și o întreabă cum este. După ce Zia spune că este bine, Cici o ia de braț și o ia pe Zia înăuntru. Pe de altă parte, Duigu este înjunghiat de femeia trimisă de Ertuğrul. Cu toate acestea, înainte de a putea face a doua lovitură de cuțit, Duigu o ține de mână. Întrucât femeia este atât de puternică, Duigu nu poate să răspundă prea mult. Tocmai când femeia urmează să-l rănească pe Duigu pentru a doua oară cu un cuțit, Ali vine și îl salvează pe Duigu. Când o lovește de câteva ori pe femeie și imediat începe să aibă de-a face cu Duigu, femeia fuge. Imediat după el, Eufratul și Ibrahim vin și o urmează pe femeie. Zia este într-o stare foarte proastă în conacul lui din Chirimli. Nici măcar Cici nu a putut să o liniștească pe Zia și, imediat după ea, Yaman a intrat în cameră pentru a o liniști pe Zia. Cu toate acestea, Zia nu se poate calma cu ceea ce spune Yaman, deoarece este foarte afectat de ceea ce s-a întâmplat. Când Yaman o părăsește pe Zia și părăsește camera, o întâlnește pe Seher. Când Seher spune că vrea să o vadă pe Zia, Yaman spune că se odihnește. După aceea îl îmbrățișează pe Seher Yaman și îi spune că nu vrea să li se mai întâmple ceva rău. Yaman îl calmează pe Seher spunând că nimeni nu-i poate face rău familiei sale. Pe de altă parte, l-a adus acasă pe Aziz Idris. Mama lui se grăbește să-l întrebe cum este Idris. Cu toate acestea, nu are informații despre cele întâmplate. Aziz este foarte supărat. Îi strigă mamei sale că nu va pleca până nu se răzbună pe care cale pentru ceea ce a făcut Idris. Mama lui, în schimb, încearcă să facă față rănilor lui Idris de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Între timp, l-a adus pe Ali Duigu la spital în timp ce îl îmbrățișa. Deși Duigu a pierdut mult sânge, Ali a reușit să o ducă la spital la timp. Chiar atunci, Yasemin și Cara vin și o întreabă despre situația ei. În conac, Cici este foarte supărat de situația lui Zia și vrea să aibă grijă de Zia. Cu toate acestea, Zia este foarte supărat pe sine doar pentru că nu îl poate proteja pe Cici. De aceea spune că nu vrea să-l vadă pe Cici și îi cere să meargă. Zia, pe de altă parte, se înfurie pe el pentru că i-a promis lui Cici că o va proteja și că nu a reușit să-l țină. În conacul Yahiaolu, toate planurile lui Idris au fost distruse. Cu toate acestea, mama lui este mereu cu Idris fără să știe ce a făcut Idris. Idris, pe de altă parte, continuă să nutrească ranchiună și ostilitate față de Aziz, în ciuda a ceea ce a făcut Aziz. Idris își promite că îi va face tot felul de rău lui Aziz. Duigu este în afara oricărui pericol în spital. Cu toate acestea, în timp ce medicul va spune ceva diferit după operație, el vrea să vorbească despre starea pacientului mai târziu, când are afaceri urgente. În conacul Yahiaolu, vrea să adune casa și să o ducă în alt loc pentru că îi este frică de ceea ce va face Aziz Karemezele. Cu toate acestea, mama ei nu vrea să accepte această situație. Chiar atunci, Idris face ceva neașteptat. El spune că Aziz este șeful acestei case și că are dreptate în ceea ce spune. Așa că își convinge mama. Apoi vine la Aziz și își cere scuze pentru ceea ce a făcut. Deși pare foarte rezonabil despre ce vorbesc, Idris își face niște planuri. Aziz, pe de altă parte, nu vrea ca Idris să acționeze singur. Idris acceptă și el totul și îi cere doar lui Khalid să poarte ceasul fratelui său. Deși Aziz nu vrea, Idris insistă ca Aziz să poarte ceasul. Aziz ia în cele din urmă ceasul și îl pune la încheietură. Când merge în cameră să se pregătească, se dezvăluie de ce Idris a dat ceasul. Scopul lui este să-l înfurie mai mult pe Yaman și să vină mai mult la Aziz. Deși Yaman vrea să meargă după Aziz și să se răzbune, el află că Aziz a scăpat cu vestea dată de Nedim. Între timp, Seher vine prima dată la Yaman și îi cere să nu meargă nicăieri.
Apoi vine Iusuf și spune că și-a văzut tatăl în vis și i-a dat un ceas. Când îi cere acel ceas de la Yaman, Yaman afirmă că ceasul este pierdut. Iusuf este mai întâi demoralizat. După aceea, Iusuf este foarte fericit când Yaman spune că tatăl său îi va da butonii. Pe de altă parte, Duigu și-a revenit și a început să se vindece. La început, Ali este mereu gata și așteaptă. Nici mama ei și Yasemin nu părăsesc capul lui Duigu nicio clipă. În plus, Ali informează imediat că femeia care l-a înjunghiat pe Duigu a fost prinsă, iar Ertuğrul a fost trimis într-o altă închisoare din afara orașului. Pe de altă parte, o tratează foarte rece pe Ziya Çiçk în conac. Çiçk, pe de altă parte, nu poate înțelege această oprire, dar totuși nu pleacă de partea lui Ziya pentru o clipă. Apoi își adună tot curajul și vine la Ziya și o întreabă de ce a fugit de el. Apoi îi spune lui Ziya că este foarte îngrijorat că nu îl va mai vedea. Mai ales când a spus că o iubește foarte mult pe Ziya. Ziya, oricum mă iubești cu adevărat. Spune. Și cum mă iubești pentru că nu te pot proteja? Sunt un om slab. Nu te merit. El spune că nu te-am putut proteja. Çiçk, în schimb, se îmbrățișează spunând, este posibil să-și protejeze familia doar cu forța brută. A susține pe cineva și a-i oferi încredere este, de asemenea, eroism. Am fost cineva care nu avea nimic. Acum tu ești eroul meu și tu sunt jumătatea mea lipsă. Ziya vine în fire și îi spune lui Çiçk, și tu ești eroul meu. Între timp, Duigu și Ali își fac planuri pentru viitorul lor și se gândesc la viitorii lor copii. Între timp, o fată intră și le cere să se ascundă. Evită să fie vaccinat și de aceea vrea să se ascundă. Deci Duigu și Ali încearcă să o convingă pe fetiță, nu prea au succes. Cu toate acestea, Duigu a găsit o modalitate de a o convinge pe fetiță și a convins-o pe fetiță să se vaccineze. Pe de altă parte, Aziz i-a plasat pe toți în altă casă. Cu toate acestea, nici mamei lui, nici lui Idris nu i-a plăcut casa. Cu toate acestea, Idris vrea să-i trimită lui Yaman tot ceea ce face Aziz pentru a-și pune în aplicare propriile planuri. Scopul lui este ca Aziz să moară și Yaman să ajungă la închisoare. Seher a fost foarte fericit când Ziya a venit la ea în conacul Kirimli. El îi spune lui Yaman articolul pe care l-a scris despre fericire profesorului său când era copil. Apoi spune că este o fericire să fii cu Yaman și că va fi pe viață. La fel, Yaman spune că va încerca să-l facă pe Seher fericit pentru tot restul vieții. Apoi afirmă că nu va lăsa pe nimeni să strice această fericire. În fața acestor cuvinte, Seher îl sărută mai întâi pe Yaman, apoi o ține de mâini și îi spune, nu mai da drumul mâinilor. Prieteni, am ajuns la sfârșitul acestei părți. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Ai grijă de tine!